Ei da, ar trebui să-i pună semnul de întrebare în primul rând lor. În primul rând, acestui partid care se dorește social-democrat și care practic mai mult aduce prin aceste astfel de declarații a Partid Comunist. E halucinant să vii să declari ca președinte de partid, de organizație județeană, să-ți dorești ca un grup de oameni care au anumite interese să se tempereze, să nu strige împotriva celor care le afectează viața de zi cu zi, care le produc prejudicii. Deci sper să nu se ducă mai departe declarațiile astea și să ne vadă Europa sau să ne vadă și alții că numai asta ne mai trebuia. Și faptul că se întâmplă în 2014, se întâmplă după 24-25 de ani de încercări de a coabita cu democrația, să ajungem la astfel de declarații, pentru mine, unul care mi-am pus speranțe că se vor îmbunătăți lucrurile, că vom ajunge să înțelegem noțiuni reale de democrație, noțiuni reale de dialog, noțiuni reale de manifestare publică, constat cu stupoare că sunt oameni în funcții importante, da? Un primar de municipiu care se declară lucrul ăsta, din punctul meu de vedere, și-a pus anatema. Da, deci practic eu sunt acolo și un președinte de partid. Și un lider eu sunt acolo, eu trebuie să vă dau voie ce să faceți, ce să spuneți și ce să scandați. Deci este pur și simplu bătaie de joc față de cei 25 de ani de democrație pe care ar trebui să-i fi parcurs toată lumea, și este bătaie de joc pentru morții de la Revoluție. Deci profanează pur și simplu drepturile pe care ni le-am dobândit prin moartea celor 3000 de suflete în 89. Deci să vii să declari că mă afectează, că e treaba oamenilor, le-ai dat voie, da, nu se înjură, nu se aia, dacă se înjură vine poliția și acționează și da, e formidabil, nu, dar n-am cuvinte, pentru mine e incalificabil o astfel de declarație în 2014 și de la un președinte de partid, de organizație județeană și primar de municipiu și ce o mai fi.